După 6 ani și 2 luni de când am emigrat împreună cu familia spre Canada, a sosit momentul să mă reîntorc în România împreună cu soția mea, Corina, pentru doar 11 zile. A fost o cursă contra cronometru. Și de aici pornește călătoria noastră spre România. Bagajele noastre sunt făcute. Așa arată tot iancosa de bagaje. So officially we are now heading to Vancouver and then after almost 2 hours we will continue to Heathrow in UK. Summer nights, watch them go by as we fight off the cold. Zborul spre Vancouver a fost relaxant. Am aterizat pe o vreme ploioasă, iar noi am așteptat cu emoții să ne îmbarcăm spre următoarea destinație, Heathrow, Londra. And welcome to Vancouver. It is just about 6 minutes after 7 local. Please proceed to gate C. Let's lose track of time. Îmi place cum arată aeroportul din Vancouver, se vede clar conceptul european. Your time will wait, so stretch your head upon my shoulder. Nothing in our way. It's colder, but the days are... De această dată nu am mai zburat cu Air Canada, ci am fost transferat spre British Airways. Eram încă în starea aceea de uimire și extaz. Suntem în avionul care ne duce spre Londra. Echipajul de la bord ne-au tratat la standarde înalte. In the background we have a classical music. It smells European taste. It's almost midnight and we have the lunch. Yeah, enjoy the food. Uh, 41,000 feet, we just passed the Isle of Man. It's a bit of a drizzly day in London today. 8 ore și jumătate în aer, peste mări și țări și, într-un final, am aterizat în Londra. The local time here is 5 to 2 in the afternoon. Welcome to London! So in about 1 hour, we should embark to our next flight with the destination Bucharest, Romania. Am aterizat cu bine în București undeva după miezul nopții. Eram deja de 17 ore pe drumuri și abia așteptam să ajungem la următoarea destinație. Din păcate, am întâmpinat o problemă în aeroport. Băiatul care trebuia să ne predea mașina închiriată în urmă cu 2 luni ne-a făcut surpriza. După minute bune de căutare, am găsit un birou de închiriat mașini în aeroport, așa că în cele din urmă am plecat cu o mașină mai modestă și ne-am pus la culcare undeva la ora 5 dimineața pentru doar 4 ore. 29 aprilie, suntem în București, lângă Dristor. Aceasta este mașina care noi am închiriat-o printr-o minune de sus. Bineînțeles cu cutie manuală. Aici e blocul unde Răzvan cu Cristina și cu micuța Sofia locuiesc. Așa arată prima zi în România. Avem acolo și un loc de joacă. E frumos că există un parc aici unde mamele cu copiii pot veni. Fiecare parchează pe unde poate. Și cam așa arată un bloc în România, înconjurat cu verdeață. Ne întoarcem în timp. Și aceasta este o intrare într-un bloc. Expoziția de haine la scara blocului. Acesta este Bucureștiul zilelor noastre. Ia uite-l! In Romania, this is one of the most favorite sweet treat, and we call it rom. Andra, you want to try it? We will bring you some.
În perioada studenției era o plăcere să ne oprim la gura de metrou ca să ne cumpărăm câteva plăcinte împreună cu un pahar de iaurt proaspăt. Am retrăit aceleași momente și sentimente. Ne-am luat o merdenea și un strudel cu mere. un strudel cu mere. Oficial am intrat în Lidl din București. Hai să vedem ce găsim aici. Ia uite, Corina, mai ții minte? Hai că arată bine. Bio, ce ne-a cumpărat eu. Nu mai avem Elita? Sau aia de la blocul de lângă fostul blocul nostru. Veniți să vedem o fetiță mică, veniți să vedem pe Cristina, pe Răzvan. Ne-am bucurat tare mult să petrecem câteva ore cu Răzvan, Cristina, micuța Sofia. Răzvan ne-a ajutat foarte mult la aeroport și pentru asta îi mulțumim. Știe el mai multe despre aventura noastră. Deci aici avem o bugățică de om. Da, ea este scumpă. Uite de la ea cum se ridică cu picioarele. Da. Cum se ridică cu picioarele? Unde vrei să uiți? Așa. În capul meu? Vrei? Vrei în capul meu, mică? Uite, unchiul ăsta. Face de poze aici, face poze unchiul ăsta. În după-amiaza aceleiași zile ne-am continuat călătoria spre Pitești. Am ajuns cu bine și ne-am bucurat să o revedem pe sora Corinei împreună cu familia ei. Zici-ne să găsesc documentele. Astăzi de dimineață ne-am propus să mergem să vizităm Argeș Mall, noul mall din Pitești. Mall-ul arată ca în Occident, exuberanță la cote înalte. Nu mai zic de prețuri, e imposibil să nu ieși cu câteva sute de lei lăsați acolo. Am crezut că condusul în București e dificil, însă ce mi-au văzut ochii în Pitești le întrece pe toate. Mi-am pus GoPro-ul pe mașină pentru că aveam sentimentul că din orice unghi cineva mă poate lovi. În drumul nostru am surprins un accident și slavă Domnului că nimeni nu a fost rănit. Afară ploua ușor, iar șoferița a pierdut controlul în curbă deoarece a intrat cu viteză, apoi a ricoșat în parapete și ne-am trezit cu mașina ei în fața mașinii noastre. Parcă de nicăieri, într-un moment telepatic, au apărut și cei de la pompe funebre. Ar fi vrut ei să câștige ceva, dar nu le-a mers. Am ajuns în final în Catanele. Aici am avut un timp extraordinar. Am servit o mâncare bună, ne-am distrat cu copiii, apoi am continuat la cimitir, unde împreună am vizitat mormântul părinților Corinei. El e Tom. El e Tom. Și unde e Jerry? Mami, e Florin, Noi ne mulțim? unchiul care nu-l cunoști, Nu-l mami. Și tu cunoști te pe uiți unchiul așa tău. și nu despre Dar unchiul nu? tău, uite, te ia în Canada. Câți ani ai, Katia? Nu ai 3 ani 4. Tu ai 4, vai ce frumoase sunteți și părinții voștri și mei. Uite, e acolo. Mama și tata, acum hai să vă arăt eu ceva. Katia! Eu sunt... Bă, sunteți două frumoase. Eu- Cum ești tu sora lui Katia, așa sunt eu, sau sora lui Chloe. Așa sunt eu sora lui Mamae, vezi? Da, deci eu sunt Chloe și ea e Katia. Auzi? Ține aici. Unchiul Florin? Unchiul Florin? O să afli de mine mai târziu. Uite, acolo. E tati și cu mami. Cu mami și cu tati. Tati și cu mami. Da, uite acolo. Ce scump ești, om. Și ești bine hrănit. Te văd. E prea bine. Ești Ui aici, bine hrănit. ui aici ce ceafă de Bine. Andrei. Ce ceapă de Andrei. inteligent. E tare, Tom. Îi trebuie un Jerry. Ce ai tu în cutie? Ce ai găsit? Ce ai în cutie acolo? Cadou mai e. Ai un cadou? Da. Doamne, cât de frumoasă! Pentru mine, nu pentru voi.
Nu pentru noi, nu. Noi trebuie să aducem cadouri la fetițe. Aici suntem împreună cu Chloe și cu Katia. Ele sunt aici împreună cu noi la bunii, la catanele. Și aici Katia încearcă să scrie ceva. Hai să vedem ce scrie. Mi-au cerut să scriu numele meu și numele lui Tușa Corina. Și așa am scris noi acolo pe hârtie. Acum Katia studiază bateria de la GoPro, așa. Bateria aia, uite aici o punem în asta mică, dar o să o punem după aceea, bine? Așa. O pui tu? Hai să vedem dacă o pui tu. Gata, a intrat bateria. Bravo! Bravo! Excursia noastră. Ok, hai să vedem ce ne prezentați voi aici. Katia și Chloe ne-au întreținut atmosfera. Sunt două fetițe superbe, deosebite, inteligente, dezvolte, frumoase. Doamne, cât de scumpe sunt! Ne-am bucurat tare mult să petrecem câteva ore în compania lor. Așa, Ia uite cum merge. Ia uite cum merge băiatul să danseze și el. Ia uite. să ții, da? Dansează și el cu surorile. Ia uite-te la el. Uite-te cum se bucură și el. E mic și uite Dar e cum, mic, dar e așa. mare. Uite ce băiat mare s-a făcut. Ține bine, da? El merge, băiatul, merge. Băiat mare acum. Băiatul, vezi? Mă, ce faci? Cât de specială este această transpunere în lumea copiilor. Corina era deja în elementul ei, fetele dansau și întrețineau atmosfera. Doamne, ce plăcut este să fii în lumea copiilor. Ei n-au nicio treabă cu ce se întâmplă în lumea de afară. E atât de frumos să fii înconjurat de o familie care îți oferă dragoste, protecție. Oh, e o bucurie imensă ce am văzut aici în câteva ore petrecute cu ei. Ai ușă, hai! Dar nu cred că vrea să-i... Crezi că vrea înăuntru? Hai să vedem. Vrei acolo? Nu, Nu vrea el vrea... închis. El vrea... Nu vrea închis. El vrea libertate. Da. El uite că face și el. Așa. Uite și el face la la. Bravo, mi-a plăcut show-ul ăsta. Show-ul ăsta a fost cel mai frumos show. Da. Deci, Katia, într-o zi tu o să fii o bună cântăreață, da? Tu o să fii... Frumusețea noastră. Doamne, ce scump sunteți! Suntem aici la Pitești, la catanele. Da, Chloe, tot timpul asta e bine, am văzut deja. Doamna Călinescu, aici am mâncare de restaurant, nu ce vedem noi în București. Vă rog frumos, uitați aici. E deosebit. Păi Katia, cred că își mai aduce aminte cum mă cheamă. Ia să vedem. Cine sunt eu, Katia? Așa. Așa. De departe, dar mă bucur să vă văd. Eu am auzit de voi, dar e prima dată când vă văd la față și vreau să iau cât mai multe amintiri cu voi. Că sunteți... Așa. Voi sunteți două fete deosebite și inteligente și frumoase. Te ții bine, da? Acum stăm afară. Acum stăm afară. Bună ziua! Familia Năstase. Mai recunoști aproape. Seamănă cu Da, primul, așa? da, și da, seamănă. Cu Bibi, aici de cel pe care îl alegi tu și pe care îl primești înaintea ta. Frumos. Mai arăt eu ce ești. Hey, hey Tom. Hey Tom. Hey. Bunățele, ui! A plecat. Ești că am știi cum să zicea povestea, am dinți de fier și măsele de oțel, ai grijă cum vorbești. Deci venicii la el are 6 ani. Bine ai venit acasă. Să trăiești, fetița lui bunică, să trăiești. Hai să ridic-o la nivel. Revederea cu familia lărgită a Corinei a fost una deosebită și oamenii aceștia ne sunt dragi și speciali. Nu ne place originalitatea, deci Katia are aici un big preschool workbook și aici avem o carte pentru Uite, acum am venit până la Andrei aici, la Cosmina. tine, da? Și după aceea venim la voi. Parcă da, parcă i-am pus de am ceva pentru tine, sau din toți sau dorul Într-o zi numai. o să fiu un S-ar bun putea să vină inginer. ei doi. Da, deci s-ar putea să vină și ei doi. Oricum, cred că vine aici. Eu știu că să vin te voi. confirme dacă nu mai vezi. Tu mă bucur să te văd.
Ești foarte bine hrănit. Ești foarte bine. Oh, nu bine sunt ea. Vezi dacă s-a hotărât, că ea știe de chestia asta, dar nu știu dacă s-a hotărât să vină. Uite tu. Ok. Corina mai vrea să vă dea ceva, mami. Fii atentă. Dacă. Știi ce e asta? Da. E cu ștampile. Care și carioca, mami, și ștampilă. Și ștampile. Lasă colele. El este somn. Vă drăguții, cred că și Da. Cu mare plăcere, iubita mea, cu mare plăcere. Ți-am adus de Voi sunteți speciale. Și mai am ceva pentru voi. Tot așa, da. Ceva sau? La întoarcere ne-am oprit pentru câteva ore la Andreea și Laurențiu, le-am admirat noua lor casă, dar și mai mult modestia lor. Ne-am bucurat să-i revedem și să servim prânzul împreună. Când am plecat, Andra mi-a ajutat să fac mai multă mâncare pentru și a băgat-o la congelator. O tavă de din ăștia a făcut la copii, că știe că le place. Și a băgat-o la congelator, ei doar și-au pus-o la cuptoră, au și făcut-o deja. De? Cartofi din ăștia cu cașcaval și cu smântână și cu... Corina, să nu spui că ăștia sunt mici. Ba da! Deci nu se poate. Nu, Deci mie nu mai trebuie pui. Mie numai 2 mici dacă. Da, vrei și un pic de muștar cumva? Da. Felicitări. După un timp special petrecut cu Andreea și Laurențiu, călătoria noastră a continuat și cu emoții ne-am îndreptat spre Sibiu. Abia am așteptat să ajung la destinație. Am făcut o pauză scurtă ca să admirăm frumusețea de pe Valea Oltului și încă, de observat, se conduce peste limita legală, se pare că a devenit o obișnuință pentru unii șoferi. Am ajuns cu bine la gazda noastră, o familie dragă nouă. Mama Mărioara și fratele Mitică Popa ne-au găzduit pentru următoarele 6 zile. Oamenii aceștia s-au pus la dispoziția noastră cu energia lor și ne-au hrănit pe cinste. Mulțumim din suflet. Astea o să le am în arhiva mea. Uitați aici originalitate. Nu știu cum îi se spune la asta, coșuleț cu nucă, probabil. Și ăstea Snickers. Sau ce aminte de ele la nunți? Bună dimineața din Sibiu! Și acesta este primul moment al zilei. O dimineață răcoroasă cu o vreme superbă aici la Sibiu. Cu o nostalgie nemai întâlnită am luat la pas fiecare străduță și am imortalizat fiecare moment. Nu se putea să nu ne oprim și la Simpa, locul de unde obișnuiam să venim cu copiii noștri și să ne luăm tot felul de plăcinte. La prima oră a dimineții ne-am propus să luăm la pas câteva dintre cele mai importante obiective turistice din oraș. Nu pot să descriu în cuvinte ce emoții m-au încercat. Aerul curat de primăvară, ciripitul păsărelelor, briza dimineții, toate acestea ne-au încărcat emoțional. Am pozat și am filmat din toate unghiurile posibile. Cu doar câteva ore de instructaj m-am încumetat să-mi iau drona cu mine și ce-mi văd ochii, cât de frumos arată orașul Sibiu de la înălțime. Că o plimbare prin centrul Sibiului este precum o călătorie în timp. Străduțele pavate din jurul vechii cetăți, pasajele de intrare în orașul de sus sau clădirile vechi de sute de ani sunt o adevărată încântare pentru fiecare vizitator.
Orașul Sibiu e poezie și frumusețe la fiecare colț de stradă. Acest oraș bogat în cultură reprezintă 800 de ani de istorie într-un cadru bine păstrat și rămâne unul dintre cele mai vizitate, moderne și dinamice orașe din Europa. Catedrala Evanghelică este un monument religios și important al Sibiului care datează din secolul al XIV-lea. Este una dintre cele mai frumoase și impresionante clădiri gotice din Transilvania. Foarte impunătoare, biserica domină întregul oraș și este locul preferat de turiști pentru liniștea și solemnitatea din jurul ei. Sibiul este o bijuterie medievală, mai ales datorită atracțiilor turistice extrem de ofertante pe care le pune la dispoziția turiștilor curioși să le exploreze. În 2007, orașul Sibiu a împărțit podiumul cu Luxemburg la titlul de capitală culturală europeană, iar astăzi este un monument arhitectural istoric pe care nu ai voie să-l ratezi în drumețiile tale prin România. Călătoria prin Sibiu ar putea începe din centrul său istoric, unde este punctul zero al orașului, plin de străzi și presărat cu clădiri monumentale vechi, din care ajungi cu mare ușurință la toate obiectivele turistice din apropiere. În Piața Mică regăsești atracții iconice ale orașului. Clădirile din această piață datează încă din secolul al XIV-lea. And here we are in our beloved hometown, Pasajul Scărilor. This is Jastroperb. This is the first restaurant in Sibiu. The first restaurant in Sibiu, Butoiul de Aur. Butoiul de Aur. Hello. Pasajul Scărilor este cel mai vechi monument din oraș și leagă orașul de jos cu orașul de sus. Întotdeauna păstrez o vie amintire a ceea ce a însemnat Liceul de Arte din Sibiu. Este un liceu cu profil muzical și arte plastice. A luat ființă în anul 1957 și de aici au ieșit generații de studenți care astăzi sunt artiști în diferite domenii muzicale, dar și culturale. Copiii noștri au studiat la această școală și au plecat cu o cultură muzicală semnificativă. Piața Mare a fost desemnată inima orașului, mai ales că reunește unele dintre cele mai importante atracții turistice din Sibiu. Este locul în care ajunge fiecare turist, unde se organizează evenimente și expoziții în aer liber. Acesta este farmecul orașului medieval. Librăria Humanitas de pe Bulevardul Nicolae Bălcescu este locul unde am adunat multe amintiri cu familia noastră. Încă de la intrarea în librărie eram întâmpinați cu un miros de carte proaspăt lansată. Fiecare carte poartă cu sine o poveste și abia așteptam să explorăm acest univers al cărților. Lumânările parfumate și, bineînțeles, gustul de cafea îți dădea acea senzație de coziness. Era locul perfect pentru un refugiu printre cărți și cultură. Librăria oferă un spațiu cărților selectate din oferta a peste 300 de edituri. Secțiuni dedicate muzicii, filmului, obiectelor de decor, călătoriilor, etc. Dacă cititul poate fi numit un hobby, o pasiune sau un interes, înseamnă că ești în locul potrivit. Good morning from Sibiu. Here we are again. It's such a nice and cozy atmosphere. We have a good coffee. It's so delightful to be back here after
6 years. Oh, look, Corina, please. Hag de Mag, locul unde savurezi o cafea bună și te conectezi cu oamenii. Diminețile liniștite de vară le petreceam aici, în timp ce editam materiale grele pentru ECM. Era locul potrivit unde mă retrăgeam pentru câteva ore. După atâtea plimbări pe străzile orașului Sibiu, un strop de verdeață și natură parcă ar lega complet tabloul expediției prin România. Muzeul în aer liber din Dumbrava Sibiului are o suprafață de 933 de hectare și este al doilea cel mai mare muzeu în aer liber din lume. Peisajele idilice de aici sunt mai ceva ca în povești și, bineînțeles, o plimbare cu familia într-o zi de duminică este locul perfect de agrement. Urmează drumul către Parcul Subarini, unul dintre cele mai vechi parcuri din România, înființat în 1856 și se întinde pe o suprafață de circa 22 de hectare. Cei mai bătrâni arbori de aici au mai bine de 150 de ani. Parcul Subarini este o adevărată bijuterie a Sibiului expusă în natură, locul preferat de părinți, copii, bunici și nepoți. Suntem pe strada cetății, cea mai frumoasă stradă, este o dimineață liniștită de mai, este frumos aici în Sibiu. Astăzi am avut bucuria să mă reîntâlnesc cu doi prieteni vechi din copilărie. A fost o revedere frumoasă. Ne-am întâlnit la o cofetărie din Sibiu, unde am servit o prăjitură gustoasă homemade. Am depănat multe amintiri. Știam că va fi o zi plină, de aceea am fructificat fiecare moment. Așa că ne-am pornit la drum cu destinația Boița, locul copilăriei noastre. Și da, a fost o plăcere să conducem pe noua autostradă deschisă circuitului rutier. All friends are gone, my heart it burns like a fire. When the night comes falling from the sky. Boița se află undeva la 23 de kilometri de Sibiu și în ultimii ani comuna s-a dezvoltat foarte mult. Este situată într-un punct strategic pe harta Sibiului și are un potențial turistic imens. Castelul este un simbol al comunei, locul unde am și zăbovit cel mai mult. Love is a sacrifice. You have to read between the lines. Am retrăit câteva momente incredibile și greu de explicat. E un amalgam de emoții imposibil de descris în cuvinte. Generații întregi de copii au trecut prin locul acesta. Nu intru foarte mult în detalii, deoarece am realizat deja un material mai amplu, unde detaliez experiențele care le-am trăit aici. What if the sun don't shine? My word is lost. La final de traseu, desigur, ne-am delectat cu o mâncare delicioasă și 100% tradițională. What if the sun don't shine? My word is lost. Ne-am întors înspre Sibiu. Doamne, ce frumusețe!
Astăzi a fost o zi plină cu multe vizite și ne-am revăzut cu câțiva prieteni speciali. Prima destinație este cartierul Terezian, locul unde am adunat multe amintiri. Desigur, primul stop a fost la apartamentul unde am locuit 17 ani. Gianina, noua proprietară, ne-a primit cu drag. Aici au crescut copiii noștri. Corina a fost copleșită de emoții. Apartamentul a fost complet renovat și are un design modern. Din păcate, aceeași gălăgie urbană cauzată de un trafic intens la ora după amiezii, nu mai zic de prezența ambulanțelor stridente, parcă numai ieri retrăiam aceste emoții. În anii care au trecut, au avut loc câteva îmbunătățiri semnificative în cartierul Terezian. Multe străzi renovate, iar parcul a fost refăcut de la zero. Perspectiva de la înălțime confirmă îmbunătățirile și schimbările majore din ultimii ani. Se încarcă sateliții. Cu această dronă în arsenal am luat cu mine nici mai mult, nici mai puțin 500 de gigabytes de material filmat la înălțime. 2, 3, up! De aici ne-am îndreptat spre strada Măgheranului, unde i-am vizitat pe Nicu și Cornelia, niște oameni dragi și speciali. Ne leagă o prietenie frumoasă de ani de zile. Împreună am adunat multe amintiri la CRAI, apoi la AMC și în câte alte proiecte. Am avut multe lucruri să ne povestim. Ceva bun. Nu cred să Câți ani, mă, la trecut? 6 ani. Hai pe mine, mă. 6 ani, 6 ani și un pic. Deci eu am întinerit cu 6 ani, mă, da. Acum a scos din cuptor, iar aici. L-am făcut eu în timpul pandemiei. Serios. Asta e făcută de mine, Deci a fost bună pandemia aceea. Și aici am avut așa uși, știi? Să-i pe roți. Se mișcă, da. Super. Aici am mâncat breakfast-ul, știi? Da. Aici la voi e atât de frumos și de...
Și de cozi. Ce face Alex? Cum e? Bă, avem un bebeluș frumos, bă. Bravo, felicitări! Au fost aici, au fost acum aici. Undeva prin anii 2000 lucram împreună la editarea emisiunilor Păstorul cel Bun, sute de emisiuni transmise pe un post de televiziune cu acoperire națională, duminică de duminică. Mă uimește și astăzi energia debordantă a lui Nicu și consecvența lui în munca pe care o face. Așa l-am cunoscut, așa a rămas, un om cu suflet nobil și pasionat de ceea ce face pentru împărăția lui Dumnezeu. Hei, servus! Hai! Aici suntem noi în curte. Uite mașina mea la poartă, da, uite, noi suntem în curte. Ok. Uite acolo, ce fain. Clădirea aia. Aia e o biserică nouă-nouță. Acum. Cum au trecut porumbeii. 4,3 km la oră. Viteza spune cu cât merge. Da, vin așa. Astăzi ne-am propus să vizităm două familii speciale. Prima oprire am avut-o la familia Macavei, ne-am bucurat să-l revedem pe Jimmy și pe Nuții, am împărtășit multe experiențe, iar Nuții ne-a pregătit o mâncare super bună. E neschimbat! Da, neschimbat! Chiar neschimbat! Mulțumim, Doamne, că e bine, da. Deși ne-am fi dorit să mai povestim, a trebuit să ne continuăm călătoria spre următoarea destinație. Caius și Cristina Georgiu sunt neschimbați. Hei, Cristina! Dar mă la zici că e Sara Pitari. Doamne, da, seamănă cu Sara. Vezi ce frumos e. Casa lor proaspăt renovată îți dă un vibe de fresh. Se simte nivelul de confort și liniște. Ei, au venit voi, canadianul, la noi. Ce frumos! Suntem la Caius și Cristina. Uitați aici ce frumos este. Aici e o atmosferă frumoasă. În timp ce Corina și Cristina povesteau, noi bărbații ne-am delectat puțin filmând cu drona prin cartier. Cartierul Tineretului se află la marginea sudică a orașului Sibiu. Este o zonă rezidențială relativ modernă și, datorită dezvoltării rapide a orașului, în ultimele decenii, cartierul Tineretului a devenit o zonă importantă pentru tineri și familii, cu o infrastructură modernă, parcuri și spații verzi. Ultima oprire din ziua de astăzi a fost în centrul orașului. Revederea cu cei din grupul Caris a fost una specială și plină de emoții. Cu acești oameni minunați am slujit în lucrarea de închinare mulți ani în biserica noastră. Aș putea spune că toți care au slujit în acest grup în diferite generații au fost ca a doua mea familie. Ne-am revăzut la terasa restaurantului La Turn, unde am servit o cină copioasă. Am depănat o mulțime de amintiri și m-am bucurat să-i revăd pe toți bine și sănătoși. Hello everybody! Hello everybody! Eu prima! Maria!
Bine, ce-ai ales? La fel de cochetă. Hello! Ce faceți, dragilor? Mă bucur să vă vedem din nou, Maria, frumusețe de fetiță. Doamne, nu vezi că am plecat de aici? Era fetiță și am adus și ești o mămică. Ce văzdor, frate, voi, ce scumpe sunteți! Da, la fel de... Uite-l, ia să-i ține aici aparatul. Bă, nu așa, să facem altcumva. Așa trebuie să facem. Mă bucur că ai venit. Ce fac ai tăi? Băi, ce bine miroși, mă, domnul! Da? Bravo, bravo. Haideți să stăm la o masă. Wow, ce fain e! Ia să văd pe... E al doilea sau... E primul sau e al doilea? Al doilea! Doamne, felicitări! Felicitări! Foarte fain! Nu ne-am despărțit până nu am făcut o poză de grup. După cină, ne-am continuat incursiunea prin Piața Mică la o plimbare de seară. Doamne, ce moment, ce emoție! Și acolo, copilaj. Cine mai lipsește dintre... Tobias. Tobias. Florenci, eu mi-am găsit ce ți-o fac. Zi! Am un steag acolo și vin cu steagul. În spatele nostru. În cazul ăsta treia cântata aia cu steagul meu, văd la toată naidă. Da. Ai faină, mă, dar știi ce? Nelu mi-a sugerat să cânt ceva cu biserică. Ăștia sunt și pe partea asta, mă, la tu. Da. Ce n-ai? Nu știu ce. Ce pus așa? Eu fac și pe asta. Deci ai... Dar am puțină pe cap. Frate. Dacă vine cineva și așa, poate mânca pe locul care... Plimbarea de seară prin centrul istoric are un farmec aparte. E un sentiment unic pe care doar aici îl poți trăi. Sibiul este un oraș vibrant, cu oameni frumoși și calzi. Hai pe cine... Nu înțeles, gata, știu, pe acolo cred că stătea și... Miriam, o să rugăm pe scumpul tău soț să ne facă o poză. Astăzi de dimineață am participat la slujba de înviere la Biserica Emanuel. Am rămas plăcut surprins de schimbarea enormă a clădirii bisericii, atât în interior cât și exterior. Mă bucur să găsesc o biserică activă și foarte bine organizată pe departamente. Am avut onoarea să transmit un gând, apoi să cântăm împreună o cântare care am fredonat la multe întâlniri de tineret, tabere de vară și seri de rugăciune. Am rămas de-a dreptul surprins că fără nicio repetiție ne-am armonizat atât de bine după atâția ani de pauză.
La sfârșitul slujbei am avut ocazia să ne îmbrățișăm cu foarte mulți oameni speciali. Hai spune-mi cine a murit pentru mine, cine a murit pentru noi, cine a murit pentru lume, glorie doar Regelui. Spune-mi cine într-o zi se va întoarce în fruntea oștirii lui. El va primi închinarea, pământul și cerul e al lui. Aleluia, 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 Iisus este Domn. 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 După amiază ne-am oprit scurt în parcul Subarini, unde ne-am plimbat ca odinioară. Sibiul este un oraș cu oameni inteligenți, îndrăgostiți de carte. După ce am servit micul dejun, ne-am continuat călătoria spre Cluj, la prietenii noștri speciali, Călin și Teo Vingan. Împreună am adunat multe amintiri frumoase. Am petrecut multe revelioane și vacanțe speciale. Copiii noștri au crescut împreună cu copiii lor, Maya și Alex. I wanna wander out of the valley where the river takes us far away from home. Time to ponder in the fields around me where there's nothing but the breeze and the great unknown. Leave your worries and your suitcase. All you don't need, nothing but you. So don't. Ce revedere specială am avut cu ei. Am văzut, dar am zis că nu pot să cred că ajungeți. Așa. Acolo. Filmează, Florin? Da, mă, filmează. Cele 2 zile petrecute la Cluj au fost atât de relaxante. Am fost răsfățați cu mâncare super bună. Hai, Maia! A, filmezi? Ospitalitatea lor este unică, ca la Cluj. Nico și Cătă Gurău, împreună cu băieții lor, David și Abel, au trecut scurt să ne salute și ne-am bucurat mult să-i revedem. Nico, Călin, Teo, Maya și cu Alex. Da.
Și el este David și Abel. Ia uitați-vă la ei. Deci asta este o chestie care trebuie neapărat să o trimis la... Da. Fiecare moment petrecut cu acești oameni deosebiți e o mare binecuvântare. Ia uite cu cine sunt aici. Poți vorbi? Aoleu, dar ce e gălăgie lângă tine, mami? I can hear that. Eleu, poți să vorbești în engleză că ți-am spus ia toate cărțile, uite, putem să-ți arătăm? Călin s-a luat la trântă cu robotul de ping-pong și ne-a făcut o demonstrație în forță. Masa asta de ping-pong mi-aș dori eu la mine în basement, dar nu garantez că am aceeași dexteritate ca și Călin. Incredibil! Bă, e genial, bă, asta. Bă, robotule, nu știu cum te cheamă, dar e genial. Suntem aici la Călin și la Teo, e atât de frumos. Avem o vreme superbă. Oh, ce frumos e aici la voi. Ne-a făcut timp să ieșim în oraș. M-am bucurat să știu că Maia este foarte activă în multe proiecte și are o evoluție frumoasă, la fel și Alex. Nu se putea să nu ne delectăm cu un chiurtoș și un langoș a la Cluj. Hai, uite, ține ne-ai cu minte, nu face rău la băiat. Da, ea este micuța Ariana. Ariana? Da, și are 3 ani, verișoara lui Maia. Stăm așa în timp. Super. Voi dimineața mai rămâneți, nu? Până mai rămânem un pic. Da. Păi noi important e noi să ajungem undeva la ora 6 seara, să ajungem în Sibiu. Serios? Suntem în Cluj, 7 mai, este frumos. Orașul ăsta este atât de vibrant. Biserica asta maghiară este o biserică catolică, are 700 de ani de existență. Oamenii au început să iasă din nou la terase. Aceasta este zona centrală a orașului Cluj-Napoca. Acolo avem statuia lui Matei Corvin. Suntem cu Teo, cu Călin, cu
Maya. Astăzi ne-am propus să vizităm câteva obiective turistice din centrul orașului Cluj. Îmi place cum arată. Îți dă un vibe de oraș european. Despărțirea de Călin, Teo, Maia și Alex n-a fost una ușoară, ne-am fi dorit tare mult să mai stăm cu ei, dar a trebuit să ne întoarcem înapoi în Sibiu. Călătoria noastră înapoi spre casă a fost una foarte relaxantă. Înseamnă mult să ai o infrastructură bună în România. Ne-am întors cu bine în Sibiu. Ultima zi în Sibiu a fost una răcoroasă. Nu eram împăcat cu ideea că în câteva ore vom pleca și cine știe când vom mai reveni. România pare atât de departe din Canada, iar bugetul trebuie pregătit minuțios. Ne-am oprit scurt și la Supermama, apoi am continuat pe centru. Bună dimineața! Bine! În Canada. Da. Oh. Ultimele momente în Sibiu. Este o dimineață liniștită, frumoasă, un pic răcoroasă. Din păcate, această librărie s-a închis pe când eram noi încă în Sibiu, dar de dragul amintirilor frumoase am zis să luăm un cadru cu această librărie, fostă librărie. Era o atmosferă cozy. Stay with me and never leave. You walked into my life and I am glad you came, glad you came. When you're not around I feel broken. Glad you came, glad you came. Lost till I fell in your eyes, had me wondering why I feel like home. Corina, suntem lângă liceul de artă și avem aici un soc. Care treceau copiii când mergeau la școală. Stay with me, never leave. You walked into my life and I am glad you came, glad you came.
you came. Glad you came. Suntem în data de 8 mai. Ce frumoasă este revederea cu orașul nostru drag, de aici, din Sibiu, din inima orașului nostru, aici în zona centrală, aceeași configurație arhitecturală, frumusețea acestui loc, curățenie, aer curat, oamenii sunt calmi, liniștiți. E adevărat, avem un pic de trafic, dar e frumos. Sunt ultimele momente aici în orașul Sibiu și nu vă puteți închipui ce senzații, ce emoții, ce trăiri avem aici în locul acesta. Le luăm cu noi în Canada și le vom păstra pentru mulți ani. Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Caught myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Suntem în Călimănești, pe Ciulata, o vreme ploioasă, dar noi ne-am oprit doar să luăm o gură de aer și ne continuăm călătoria către Pitești. Hello, hello, hello! Greetings from Romania. This is the way we drive in Romania and please have a look. Pentru câteva ore bune, am început să sortăm sute de poze pe care le vom lua înapoi cu noi. Am ieșit împreună să servim ceva bun la Euromall, apoi ne-am luat la vorbă cu Veronica și Petre și în cele din urmă ne-am pus la culcare pentru ultima noapte în România. Bravo, Doru! La mulți ani, domnul Petrică, fratele nostru scump! În drum spre București am retrăit la viteză maximă toate momentele speciale cu prietenii care i-am revăzut aici în România. Am luat cu noi o mulțime de amintiri pentru mulți ani care vor urma. Am predat mașina cu bine, iar în aeroportul din Otopeni am fost întâmpinați cu un mini-concert clasic gratuit. Am trecut cu bine de check-in și ne-am îmbarcat cu destinația Londra, unde aveam să petrecem 2 zile împreună cu Crinu, Ramona, Ariana și Erica, nepoatele noastre. Heathrow, London. Oh my, what a crazy traffic we have here. Everybody's rushing.
Da. Dar nu spune tu mie că Cu mare iubești muzica. plăcere. Stai puțin, că și Ariana... Hi. Hi. Hello. Here we are. Back again, after 6 years. Asta e pentru familia noastră. Hi, Crinu. Hi. Hi, mama. Hai, Florile, hai o dată. Hi, Mă doare capul mă doare capul de la zbor, dar mă bucur să fiu aici. Hi, Ariana. Hi. Am a knife, wait. Un pic în stațiile de autobuz. I'm a name. They're telling me to head your way. În sfârșit, avem și noi ocazia să ne plimbăm cu autobuzul londonez, autobuzul cu etaj. Le avem împreună cu noi pe Ariana și pe Erica. Hello, girls! Ghizii noștri. Londra, capitala Regatului Unit al Marii Britanii, are o istorie fascinantă și vastă care se întinde pe mai mult de 2 milenii. Orașul a evoluat dintr-un mic trib britanic în antichitate până la un centru global de cultură, politică și economie. Londra a fost fondată de romani în anul 43 după Hristos sub numele Londinium. Ruinele romane, inclusiv zidurile și podurile, pot fi încă observate în anumite părți ale orașului, cum ar fi în apropierea râului Tamisa. După căderea Imperiului Roman, Londra a trecut printr-o perioadă de instabilitate. Totuși, a început să se dezvolte sub controlul saxonilor. În anul 1066, după bătălia de la Hastings, William Conqueror a cucerit Anglia și a construit faimosul turn al Londrei pentru a consolida puterea normandă în oraș. După marele incendiu din 1666, care a distrus o mare parte din centrul orașului, Londra a fost reconstruită, iar arhitectul Christopher Wren a proiectat multe dintre clădirile emblematice, inclusiv Catedrala Sfântul Paul. Londra este o metropolă imensă, cu o activitate urbană bogată și o densitate de oameni nemai întâlnită. Așa arată Londra la o oră de vârf. Se pare că și londonezii au siesta lor. Cei mai mulți se opresc după orele de lucru la o cafea sau o bere. Elisabeta I, în timpul regatului său, a făcut din Londra un centru al artei și culturii, iar în această perioadă au apărut mari personalități precum William Shakespeare. De asemenea, aceasta a fost epoca în care Londra a început să devină un important centru financiar și comercial. Trebuie să recunosc că am cam riscat să ridic drona deasupra Londrei. Era singura ocazie să iau cu mine niște cadre unice. Era cât pe ce să-mi pierd drona în câteva situații. Mi-am tras răsuflarea și am continuat filmarea.
timp ce ne plimbam pe London Bridge, un grup de creștini evanghelici plini de energie și duh au lăudat numele Domnului. Apoi am fredonat și noi puțin cu ei până la următoarea destinație. Seriile de mai în Londra sunt superbe. Până acum am avut parte de o vreme excelentă. Ne aflăm în punctul 0, de unde se poate admira apusul și orașul de la înălțime. Metropolitan Line train to Uxbridge. The next station is Barbican. Hello from London! În sfârșit am sentimentul de vacanță. În România a fost un pic totul pe fugă, totul pe grabă, sărbători, nebunie pe străzi, la greu. Aici liniște, păsărele, natură. E London! Deci noi suntem haihui în 2 varianta 50. Da. Cum
chiar suntem highway. Pe o stradă, pare așa o stradă pustie, dar în spatele la această verdeață sunt case. Uitați cât de curate. Verde, da, și uite cât de curat e totul. Nici de praf pe ele. Ok, uitați aici cum arată casele englezești. La toată verdeața asta nebună, sunt case. Nu se putea să încheiem periplul nostru prin Londra fără să o vizităm pe Simona, sora mea scumpă și dragă. Aici am revăzut-o și pe nepoata mea, Andreea, împreună cu copiii ei, Darius și Andrada. Simona a rămas la fel de inimoasă și ne-a răsfățat peste măsură, mai ceva ca la restaurant. Am petrecut câteva ore bune și m-am bucurat să știu că sunt bine cu toții. Oh, drăguții! Hai să dau îmbrățișare, cot? Oh, scumpă mică, așa, e prima dată când te întâlnesc, Andrada. Și eu am copii la așa, ai mei sunt mai mari, au crescut mari. Hai să îmbrățișezi și pe Darius. Hai să te îmbrățișezi, că ești un bebe mic, mă, Darius, mă. Ne-a arătat bunica ta poze cu tine. Da? Și eu welcome, iubita. Hai să vedem. Da, uite că știu să zică thank you în engleză. Și uite ce mai am câte o acadeluță pentru voi. E de struguri. You're welcome. Așa. Și asta e pentru, nu știu, pentru mami, cred că. Nu știu dacă îmi pune la apă. Ia să văd dacă pun una de asta pe mână. Este o brățară. În Canada. Canada este țara unde noi locuim. Hai, Andreea. Unchiul Florin spune Hai. Și scuze, dar nu mai mi-aduc aminte ce înveți. Business management. Așa te vreau! Business management! Oh, ce fain! Așa le plăcea și la ai noștri să aibă măsuța lor și scaunele. Ce fain! Aici avem ce pentru voi? Pentru noi doi! Am aici o drăguță de tine! Și aici au pijamalele voastre, iar au uite, mi le dau? Scumpă ești! Nu că avem! Uitați aici viața de Londra! Este super! Ce fain era să am parcul ăsta pe mare. În după-amiaza acestei zile ne-am refugiat în Golders Park, un loc de agrement și odihnă pentru cei ce vor să scape de gălăgia urbană din Londra. Un loc plin de verdeață și culoare. Am inhalat mult oxigen direct de la mama natură. Avem pe Erica. Erica, te rog, sunt super, vreau să te iau cu mine în Canada. Spune-mi, de ce îți place pizza cu maioneză? De ce? A lot of oil. A lot of oil? Da. That's a good reason. Ok. Dar mama și tata, spuneți-mi, de ce Erica e așa de funny? E frumoasă ca mami și pare ca tati. Ia o pauză. Erai gravidă cu ea, nu știu. Am găsit Acesta este un moment pe care vrem să-l imortalizăm. Băi băieți, nu vine să cred. Stai așa. Nu se putea să încheiem ziua aceasta fără să ne revedem cu Dani și Ani Tincu, prietenii noștri de demult. Am adunat foarte multe amintiri frumoase împreună cu copiii lor. Ei locuiesc de câțiva ani buni în Yeovil, în sudul Angliei. Arătați atât de bine.
Da, încă uite aici. Asta e un moment unic după, Doamne, câți ani? 7, mai mult de 6, că 6 avem de când am plecat noi. Dar noi nu ne-am mai văzut cu voi. Cred că ne-am văzut totuși în 2017. Cu tine ne-am văzut mai 7-8 ani în urmă. Vreo 8 ani. Eu cred că ați venit totuși în România, mă gândesc, înainte de să plec. Ok. 11 mai, suntem în ultimele momente. Hello everybody, hi Erica. Ultimele momente aici în London. Să știi că m-am bucurat să te văd și să petrecem cu ai tăi. Erica, ești tare. Ne-ai ținut companie bună. Ne-ai făcut și câteva poze bune. Cine ca tine, pe gratis. Nu mai e treabă. N-am auzit. O, ți-am promis 5 lire. Te rog, Corina, să-i dai 5 lire. Corina, dă-i 5 lire, că Erica are o memorie foarte bună. Ea știe ce zice. Cu energia recuperată în timpul nopții și plin de entuziasm, ne-am îndreptat spre aeroportul din Heathrow cu destinația Toronto. These are the last moments in London Terminal 2, and 2 more hours and we'll be in the clouds. Our flight today is 6 hours and 56 minutes in the air, 7 hours 33 minutes gate to gate, so just a little bit under schedule. Am avut o călătorie frumoasă, în ciuda faptului că monitoarele din fața noastră n-au mers. Ne-am delectat cu un film pe laptop, iar la următoarea călătorie cu Air Canada am primit un discount de 15% oriunde vom zbura în următorii 3 ani. După o escală de câteva ore, ne-am continuat călătoria spre casă în Regina, Saskatchewan. Am aterizat cu bine, Andra și Nadia ne-au așteptat la aeroport, ne-am bucurat să ne revedem și cu Robert, fiul nostru. Welcome to Regina. The local time is 6:33 p.m. Welcome home. Yes. If you are Regina, We've made it. Am crezut că ați rămas în România. Da. Am avut un voucher și trebuia să-l consumăm. Că nu știu. Doamne, suntem atât de obosiți că nu mai putem. Am adus cu noi cereale Viva, zacuscă și alte bunătăți românești.
Vacanța noastră scurtă în România și în Londra a fost presărată cu multe emoții, dar la final de drum suntem recunoscători lui Dumnezeu că am retrăit momente unice, am adus cu noi multe amintiri speciale și suntem bucuroși că am mai avut încă o dată ocazia să ne reconectăm cu familia și prietenii noștri dragi din România.